Cu toate că s-au scurs 5 ani de la tragedia din clubul bucureștean Colectiv, rănile au rămas deschise. Zeci de oameni s-au adunat în centrul municipiului Drobeta-Turnu Severin pentru a aduce un omagiu victimelor incendiului din acea seară. Severinenii au aprins lumânări și s-au rugat pentru cei care și-au pierdut viața. Pe data de 30 octombrie s-au împlinit 5 ani de la tragedia din Colectiv. În urma incendiului au murit la fața locului 26 de persoane, iar apoi mulți dintre răniții internați, numărul victimelor ajungând la 65. Severinenii nu au uitat această tristă întâmplare care a marcat o țară întreagă, iar vineri seara au aprins lumânări în centrul municipiului Drobeta-Turnu Severin în memoria celor care și-au pierdut viața în chinuri greu de închipuit. 5 ani de la tragedia de la Colectiv. O zi în care tineri frumoși care au vrut să se distreze, din păcate, și-au găsit un sfârșit foarte tragic și pentru acest lucru noi venim tot timpul să le aducem un omagiu. Ați vedeți, am aprins lumânări. Ce s-a schimbat, din păcate, în afară de mașini, vile, secretare, consilieri, nu s-a schimbat nimic, din păcate. Observăm tot aceleași numiri politice, tot același sistem corupt. Încercăm să schimbăm de 5 ani, uitați-ne, tot aici, aceiași oameni, chiar mai mulți astăzi, așteptăm, sperăm. Speranța este cea care moare ultima și asta ne-a mai rămas și nouă. Ce să vă spun mai mult? Dumnezeu să ierte și ne întâlnim și la anul tot aici. Incendiul din 2015 a provocat un val de emoții, de proteste urmate de demisii și conflicte. An de an, în octombrie, oamenii le reamintesc autorităților că nu au uitat că au fost mințiți și amăgiți, că sistemul nu funcționează. Acesta a fost cel mai grav accident din țară de după 1989, depășind numărul de decese al accidentului aviatic de la Balotești din anul 1995, în care au murit 60 de persoane. Participanții la comemorarea din centrul municipiului Drobeta-Turnu Severin au afișat mesajul Colectiv din candele aprinse. Zeci de severineni au venit să se roage pentru cei care au trecut în neființă mult prea devreme.